Bună ziua, copii, și bine ați venit pe canalul meu. Pentru mai multe videouri ca acestea, vă rugăm să dați like și subscribe la pagina noastră. Azi vom citi o carte despre lei. Cum iubesc lei. Cum spun lei, te iubesc. O frumoasă carte scrisă de Diane Muldrow și ilustrator David Walker. O găinușă spune puiuțului ei, te iubesc, cotcodăcind. O lebădă are o pereche pe viață, deoarece ea este cu adevărat îndrăgostită de partenerul ei. Girafele spun te iubesc, încolăcindu-și gâturile sale foarte, foarte lungi. Privighetoarea spune te iubesc printr-un tril minunat. Păunul și păunița își spun te iubesc prin coada sa magnifică și flerul său. Căluții își spun te iubesc împărtășind același aer. Elefanței. Cu trompele sale lungi, elefanței se îmbrățișează într-un mod special. Mama e aici, puiule. Asta pare să-și spune elefanței. Lei își spun te iubesc mult, mami, cu un dors și o îmbrățișare. Lupii cei fioroși își spun te iubesc cu un urlet și, bineînțeles, înghemuire. Ursuleților le place să își spună te iubesc cu un pupic pe botic. O văcuță mami spune te iubesc printr-o mângâiere ușoară. Porumbeilor le place să gângurească mult, așa spun ei te iubesc. Cum spun lei te iubesc, spuneți-mi și voi mie. I love you. Canalul meu vă mulțumește pentru vizionare. Vă rugăm să dați like, share și subscribe.